se pilește unghia naturală. Până iei luci, nu trebuie să o pilești foarte mult, pentru că după aia e prea mult. Așa. După ce ai pilit unghia, alegi mărimea la tips. Ăsta e prea mare. Ăsta e bun. Dai cu lipici de tipsuri pe tips. Și dai și pe unghia naturală, doar de la jumate unde lipești tipsul. Și aștepți până se întărește. Ștergi surplusul de gel cu astea. Tai tipsul la mărimea potrivită care vrea clienta. Știu că l-am tăiat strâmb, o să-l îndrept cu pila. Dai cu soluție care nu mai e tipsul să poți să-l pilești mai ușor. Deci dai fix aici pe marginea asta. Așa. Iar apoi pilești în părți puțin. Așa. Vino mai aici. E aproape. Iar acum trebuie să pilești pe marginea asta în așa fel încât să nu se mai vadă diferența dintre tips și unghia naturală. Deci pilești doar pe marginea asta, să nu pilești și unghia naturală. Doar marginea, unde am dat cu soluție. Și după ce pilești marginea asta, până nu se mai vede diferența, ai grijă să nu pilești prea mult, pentru că după aia cade tipsul. Pilești, după ce pilești toată marginea, pilești tot tipsul cum ar veni, ca să pui gelul după aia. Așa. Acum dai cu primer. Așa, dai pe toată unghia. Și observi că nu se mai vede diferența aici, cum se vedea în poza aia care ai făcut-o tu. Vezi? Aici, la mijloc. Așa, acum așteptăm să se usuce ăsta. Iar apoi dăm cu gel. Ești nesimțit? De ce mai filmai și pe mine? Deci ești nesimțit. Ți-am să nu mă filmezi? Mai filmat? Nu vreau. Nu vreau.
Deci când se usucă începe iar să fie ca și cum de-abia l-ai pilit și așa trebuie să fie. Când se usucă, ăsta aproape s-a uscat, dai cu primul strat de gel. Care trebuie să fie subțire. Hai să filmez bine aici. Și să nu ai grijă să nu atingi cuticulele, pentru că dacă le atingi, intră aer sub unghii și nu rezistă unghiile. După ce ai dat primul strat de gel, bagi la lampă. Și aștept să se usuce. Ar fi trebuit să stea 2 minute să se usuce, dar ca să nu mai dureze așa mult videoclipul, să zicem că a trecut deja 2 minute și îți arăt în continuare ce trebuie să faci. Următorul strat de gel este gelul de culoarea pielii. Stai puțin. Gelul de culoarea pielii care se dă pentru a să astupe, de exemplu, semnele de pe unghia naturală sau să pară unghia mai naturală. Și dai cât de mult vrei. Dar, tot așa, ai grijă să nu atingi cuticulele, deoarece intră aer când crește unghia.